Mulțumiri partenerilor Teatrul Tineretului pentru găzduire și Liceului de Artă Victor Brauner din Petra Neamț. Parteneri Media, TeleM Neamț, Telemold, tvmneamț.ro, Turn TV, 1 TV, Mesagerul, Știri Neamț, Realitatea, Evenimentul, Monitorul, Ceahlăul, Ziar Piatra Neamț, News Alert, Vestea.net. Deschidem seara muzicii latino alături de trupa Arhem Tango. Obiectivul acestui proiect exprimă în cel mai autentic mod cu putință muzica compusă de Astor Piazzolla, supranumită Soundtrack pentru Buenos Aires. Cu o puternică tripletă argentiniană formată din binecunoscuții Analia Celis la voce, Mariano Castro la pian și Omar Massa la bandoneon, venit special în România pentru acest proiect, se adaugă doi muzicieni români de mare valoare. Răzvan Suma la violoncel, l-am și putut asculta ieri seară pe scena Teatrului Tineretului, și Rafael Butaru la vioară. Arhem Tango își propune să aducă publicului o latură necunoscută a lui Piazzolla în România. După binecunoscuta carieră în muzică, în muzica mai comercială, Analia Celis își direcționează activitatea către muzica autentică argentiniană și anume tangoul. Doamnelor, domnilor, acum pentru dumneavoastră, Arhem Tango pe scena Vacanțelor Muzicale. Thank you.
Bună seara, prieten meu! Argentango! Bună seara! Mă bucur foarte mult să fiu aici înapoi după câțiva ani buni de când nu am mai venit. Am amintiri foarte frumoase din Piatra Neamț. Mă bucur foarte mult să vin cu acest proiect în care suntem toți la fel de important. O să vă cântăm tango, nu? Este o muzică pe care o cânt de 3 ani de zile și mă reprezintă la fel de mult cum mi-a reprezentat muzica pe care am cântat înainte, cu care am venit aici, muzica latină. O să vă cântăm un tango care este argentinian. Ion Pribeagu l-a făcut aproape românesc. O poveste extraordinară despre o curtezană de lux a micului Paris care punea pe jar inimile bărbații, numai privindu-i. În varianta argentiniană, Zarasa este un cal. Și este o poveste despre acest săran, imaginați-vă câmpuri crescute și acest săran care vorbește cu acest cal, care se numește Zaraza, și îi povestește despre iubire și despre suferința lui și împarte cu Zaraza și e mila de Zaraza că câmpul e crescut și roțile se învârt greu. Și în varianta românească știți povestea despre frumoasa Zaraza. În varianta argentiniană, în spaniolă și pe românește, Zaraza. Blanca huella que todos los días clavado en el yugo me ves picanear, compañera de largo camino, las horas enteras te veo blanquear. Mientras que baja el peso del trigo, no sé qué cansados lo siento. Ta-da!
mor și eu. O să rog pe Pipai să-mi dau un pic de pian mai puțin în cască. Mulțumesc. Mai puțin, un pic. O să vă cântăm o piesă despre compusă de un mare compozitor argentinian, Astor Piazzolla. Anul trecut am avut am făcut două turnee naționale cu muzica lui Piazzolla și eu personal l-am descoperit nu ca compozitor, îl știam, dar în vocea mea. Și mi-a rămas în suflet și îl cânt în continuare. O să vă cântam o piesă care se numește Întotdeauna se întoarce la Buenos Aires. Și vorbește despre situația noastră, argentinieni, care locuim departe de casă și melancolic își aduce aminte în piesa asta ce înseamnă când te întorci la Buenos Aires. Întotdeauna ne întoarcem la Buenos Aires. Tiene la magia de un ritual. Yo soy de aquí, de otro lugar no puedo ser. Me reconozco en la costumbre de volver a reencontrarme en mí, a valorar después las cosas que perdí. La vida que se fue. Llegué y casi estoy fraternal y el rostro del amor en cada umbral. Ya sé que no es casual haber nacido aquí y ser un poco así triste y sentimental. Ya sé que no es casual que un fuelle en forma más nos cante un funeral para decir adiós. Decirte adiós a vos, ya ves, no puede ser. Si siempre, siempre sos una razón para volver. Siempre se vuelve a Buenos Aires a buscar esa manera melancólica de amar. Lo sabe solo aquel que tuvo que vivir. O milonga adorabilă, compusă pentru un film despre o femeie sensuală, îndrăzneață, determinată.
minunată, de care se spune că e urâtă, dar pe ea nu interesează pentru că ea știe că toți bărbații vorbesc despre ea, de bine sau de rău, dar niciodată ignorată. Sede, sede mi. Sedi, sedemi, se dice que soy fiel, que camino en los malecos, que soy chueque, que me muevo con un aire compadrón, que parezco Leguizamo, mi nariz es puntiaguda, la figura no me ayuda y mi boca es un buzón. Si charlo con Luis, con Pedro, con Juan, hablando de mí, los hombres están, critican si ya la línea perdí, se fijan si voy, si vengo o si fui. Se dicen muchas cosas, mas si el mundo no interesa, porque pierden la cabeza ocupándose de mí. Yo sé que muchos que desprecian convertirme y suspiran y se mueren cuando piensan en mi amor. Y más de uno se derrite si suspiro y se queda si lo miro resoplando como un flor. Si fiera soy, pongámosle, ¿qué eres hoy? No me enteré. En el amor yo solo sé que a más de un gil dejé de a pie. Podrán decir, podrán hablar y murmurar y rebuznar, mas la fealdad que Dios me dio, mucha mujer me la envidió y no dirán que me engrupí porque modesta siempre fui. Yo soy así. De mí ocultan que yo tengo unos ojos soñadores y además otros primores que producen sensación. Si soy fiera sé que en cambio tengo un cutis de muñeca. Los que dicen que soy chueca no me han visto en camisón. Los hombres de mí critican la voz, el modo de andar, la pinta, la tos. Se fijan si ya la línea perdí, critican si voy, si vengo o si fui. Y se dicen muchas cosas, mas si el mundo no interesa, porque pierden la cabeza ocupándose de mí. Ah, y yo sé que muchos que desprecian convertir en un suspiro y se mueren cuando piensan de mi amor. Y más de uno se debe de ese suspiro y se queda si lo miro resoplando con un flor. Si fiera soy, pongámosle, ¿qué de eso aún? No me enteré. En el amor yo solo sé que a más de un gil dejé de a pie. Podrán decir, podrán hablar y murmurar hasta rebuznar, mas la fealdad que Dios me dio, mucha mujer me la envidió y no dirá que me engrupí porque modesta siempre fui. Yo soy así. Așa cum v-am spus înainte, aici nu sunt eu, în Aliensele suntem Argentango. O să vă las un pic puțin. O să vă cânte ei o piesă care este una dintre un tango care este unul dintre preferatele mele. Se numește Dansarini. Thank you.
Oriunde ai vrea,
pot uita. Aș vrea în gana să uit ce suferința și vechea rană s-o vindecă un pahar. Cântam un vals. În repertoriu de tango avem și milonga și avem și vals. Acest vals, Anselmo Aieta, compozitorul, nu era foarte fericit de succesul acestui vals. Până într-o zi când a intrat Carlos Gardel. Carlos Gardel fiind probabil cel mai cunoscut cântăreț de tango din toate vremurile. Și i-a întrebat: Anselmo, ce mai ai nou de cântat? Și neîncrezător i-a arătat valsul. Seara în care Carlos Gardel a cântat pentru prima dată Palomita Blanca, compozitorul a spus: melodiile se nasc atunci când Carlos Gardel le cântă. Un vals delicios, Porumbița Alba, Palomita Blanca. Es un bien que pronto se me aboga el dolor y nada me consuela de siempre más lejos de verme sin ella. Mi paso va adelante y atrás el corazón. El rumbo que me aleja tan cruel me roba sus caricias de amor y solo el pensamiento la ve, la escucha embelesada, la besa con ansias, la siente a mi lado. Y voy así soñando, más lejos cada vez. Blanca palomita que pasa volando rumbo a la casita donde está mi amor. Palomita blanca para el
triste ausente, sos como una carta de recordación. Si no me sale que adoro sin decir que lloro, dale alguna idea de lo muy amargo que es vivir sin ella, que es perder su amante valor. Sigan adelante, que no esté mi trompa, que de un viento errante somos nubarrón. En un mal de ausencia se nos va la vida, siempre la querencia dándole el adiós. Vida blanca, buena noche, reina de mi nido en busca y escribe en el cielo con sereno vuelo. No te olvides nunca, solo pienso en vos. Su amada a la distancia empezar, que al alma impone un duro rigor, que viene del ladero, que a ratos la nombra mediendo el sendero, mirando hacia en la sombra los pagos que dejó. La he visto entre mis brazos llorar, la he visto darme vuelta a partir, su bello pañuelito gritar, y la luz achicando su imagen lejana y en mi alma agrandado. Su encanto y esta pena de no tenerla más. Blanca palomita que pasa volando rumbo a mi casita, ¿dónde está mi amor? Palomita blanca, para el triste ausente, sos como una carta de recordación. Si le ves a la que adoro sin decir que yo, no daré alguna idea de lo muy amargo que es vivir sin ella, que es perder su amante calor. Sigan adelante, pintaste mi tronco, que de un viento errante somos nubarrón. En un mal de ausencia se nos va la vida, siempre la querencia dándole el adiós. Una vida blanca, buena noche y reina de mi nido en busca, y escribe en el cielo con sereno vuelo. No te olvides nunca, solo piensa en vos. O să vă cântăm încă un tango de lui Astor Piazzolla. Mi-a rămas de anul trecut povestea asta autentică a lui. Are o poveste la început și eu am hotărât să o traduc ca să înțelegeți un pic despre ce este vorba. Este povestea unui nebun de pe stradă din Buenos Aires. De oriunde, de fapt, îndrăgostit. După miezile din Buenos Aires sau acel... Nu știu ce e. Ești din casă, pe stradă. Se pare că la fel ca întotdeauna. Când dintr-o dată, din spatele unui copac, apare un Dan Blagiu. Poate eram eu. Sau poate erai chiar tu. O jumătate de pepene în cap în loc de pălărie, îmbrăcat într-un costum de dulci desenat de pe corp, un steag de taxi liber ridicat în fiecare mână. Râs, tu râs, dar doar tu mă vezi, pentru că manechinele din magazinele se uită la mine, semafoarele îmi dau trei lumini albastre și copacul din colțul casei mi-aruncă cu floricele. Haide cu mine, uite așa, jumătate dansând, jumătate zburând, îmi scot pepenele din cap, îți daruiesc cu Margareta și spun: Ya sé que estoy piantao, piantao, piantao. Que va la luna rodando por Callao, que un corso de astronautas y niños con un vals me baila alrededor. Baila, vení, volá. Ya sé que estoy piantao, piantao, piantao.
sábana vendré con un poema y un trombón a desvelarte el corazón. Loco, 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 como un acróbata demente saltaré sobre el abismo de tu escote hasta sentir que enloquecido corazón de libertad ya vas a ver. Salgamos a volar, querida mía, subite a mi ilusión super sport y vamos a correr por las cornisas con una golondrina en el motor y de viete nos aplauden ¡viva, viva! Los locos que inventaron el amor y un ángel y un soldado y una niña nos dan un valsecito bailador y nos sale a saludar la gente linda y loco, pero tuyo, qué sé yo. Provoco campanares con la risa y al fin te miro y canto a media voz. Quéreme así, piantao, piantao, piantao. Trépate esta ternura de locos que hay en mí. Ponete esa peluca de alondra así. Și o să vă lasă încă un pic cu ei să vă cânte o milonga superbă, nocturnă. Thank you.
O să vă cântam un tango care este unul dintre preferatele mele. Are o poezie fantastică. O să vă zic un pic ce zice. Străluceai ciudat când te-am găsit. Frumoasă și fatală. Beai și în spuma șampaniei râdeai ca o nebună, ca să nu plângi. Azi vei intra în trecutul vieții mele. Cât de mare a fost iubirea noastră și uite azi, prietena mea, cât de puțin ne-a mai rămas. Los Mareados. Rara, como encendida, te hallé bebiendo linda y fatal. Bebías y en el fragor del champán lo carreías por no llorar. Nos embriaga, que me importa que se ría, que nos llamen los mareados, cada cual tiene sus penas y nosotros las tenemos. Esta noche beberemos porque ya no volveremos. Lleva mi alma herida, amor, pesar, dolor. Hoy vas a entrar en mi pasado y hoy nuevas sendas tomaremos. Qué grande ha sido nuestro amor y sin embargo, ay, mira lo que queda. Thank you.
o să vă cântăm o melodie care ne scoate din dramatismul caracteristic tangoului. Grațioasă, șmecheră și a noastră. Aș vrea într-o seară să ne întâlnim, dar nu știu cât e mai bine să ieșim. Luna n-a venit un rost, marți rău că merge prost, miercuri știi și tu că e zi de post. Joi mi-e imposibil să te întâlnesc, că mănânc cu lung pe care îl moștenesc. Vineri nu se poate, nu, că postez și eu și tu. Nu mai sunt vagabonet să ne dăm mandelul. Și dacă ne-o place, stăm chiar până în soarele zi, că de bine că putem dormi. Este un tango cunoscut din filmul Parfum de femei. Dar noi argentinienii știm din 1920, epoca de aur a tangoului argentinian. Por una cabeza vorbește despre, povestește, povestea lui Carlos Gardel. L-am pomenit mai devreme. Carlos Gardel, cel mai cunoscut cântăreț din toate vremurile de tango. El era un vicios parior care își punea toți bani pe un iubit nobil cal pe care îl vedea depășind la linia de sosire pentru doar un cap. Și de aceea se numește Por una cabeza, pentru doar un cap. Despre viciul de a paria la curse de cai,
dar și despre viciul de a iubi. Por una cabeza. De un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir: no olvides, hermano, vos sabés, no hay que jugar. Por una cabeza, me tejón de un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jugar sonríe con el amor que está mintiendo. Desengaños por una cabeza, yo juré mil veces, no vuelvo a insistir, pero se olvidará y me quiere al pasar su boca de fuego, otra vez quiero besar. Una de carreras, se acabó la timba, un final reñido, yo no vuelvo a ver. Am avut bucuria de a o cunoaște pe Amelita Baltar, care a fost cântăreață și femeia, de fapt, și cântăreața lui Piazzolla, acest compozitor argentinian de tango. Și în o perioadă bună, Astor Piazzolla a compus melodii ca să fiu cântate de ea. Și bineînțeles m-a întrebat despre acest proiect Piazzolla, o poveste autentică, și mi-a întrebat dacă o să cântam acel Yo soy María de Buenos Aires, din opera Maria de Buenos Aires. Și eu i-am spus că nu, de fapt, că nu era inclus în repertoriu și mi-a zis: ba da, trebuie să cântați, dar trebuie să cântați cu textul pentru care Astor Piazzolla a compus muzica aceea, care nu este acel text cunoscut pentru toată lumea, care este Yo soy María de Buenos Aires, ci este un alt text nebun care povestește despre momentul în opera Maria de Buenos Aires când Maria naște. Este un text fantastic și fantastic de nebun și povestește într-un mod nebun această naștere. Milonga para la Anunciación.
Michelangelo este un club de tango legendar în Buenos Aires, pe unde au trecut cei mai importanți muzicieni de tango prin anii 70. Astor Piazzolla a cântat acolo în premieră multe din piesele sale. Loc al tangoului bohem. Piazzolla i-a dedicat următoarea piesă care îi poartă și numele și decenul prin care Astor Piazzolla a trecut pe acolo. Michelangelo, 70. Să vă cântăm ultimul tango din această seară, dar înainte vreau să mulțumesc foarte mult organizatorilor. Este o mare bucurie. Acum vorbesc în mod special eu, să mă reîntorc aici. I-am spus celor când ne-au sunat că am amintiri foarte frumoase din acel concert aici. Și acum reînnoiesc aceste amintiri. Și aveam amintiri despre un popor foarte frumos, despre un teatru neamț foarte, foarte cald. Mulțumim foarte mult! Și să aveți încă sute de ediții mai departe. Da. Așa,
Anul trecut, această Argentango s-a născut într-un context destul de argentinian, într-un meci de fotbal. Se jucau Mariano și Răzvan. Și Răzvan i-a zis lui Mariano: Mariano, ar fi super să putem să facem un proiect care să sune așa autentic de tango, cum trebuie. Și pentru ca să sune așa autentic cum trebuie, trebuia să avem un bandoneonist. Aici în România nu sunt bandoneoniști. Și așa a fost ideea să-l aducem aici. A venit anul trecut, în aprilie, pentru acest proiect, Argentango. Și din fericire pentru noi, i-a plăcut și de noi și de România. Și o să mai stau o vreme, sperăm o vreme bună. Se întâmplă să fie unul dintre cei mai apreciați bandoneoniști din generația sa. Omar Massa. Dar, ca să fim cinci, să cântăm așa autentic cum trebuie să cântăm tango, cum voiam să cântăm tango, ne trebuia și un violonist care să fie la fel de deschis, talentat și frumos ca noi. Rafael Butar. Autentic este vorba, nu putem să cântăm într-un mod așa de autentic fără niște aranjamente și niște transcriri la fel de autentici. Și este vinovat și la pian Mariano Castro. Nici nu trebuie să fac introducere, dar o să zic că inima Argentangului s-a născut cu această minunată, a început să bată inima, cu această minunată idee a lui Răzvan Sumă. Să vă cântăm o milonga, de fapt. Este o milonga care interpretată de acel tipic aventurier din 1920 din Buenos Aires, care obișnuia, nu obișnuia la fidelitate în iubire, dar obișnuia la fidelitate în cârciu. Și are o frază care mie îmi place foarte mult să o traduc. Este, știți, în Argentina, toată Argentina, pavajul de pe trotuar e prost pus peste tot. E special în Buenos Aires. Și atunci când plouă și tu ieși și dacă nu ai grijă, calci și el te stropește că e prost pus și intră apă. Și această milonga zice, la fel ca pavajul care se mișcă, te stropesc dacă mă calci. Și cu această milongă ne luăm la revedere. Mulțumim foarte mult și sperăm să ne revedem curând. Bandoza Flop. Thank you.
Si a veces alguna pena me llega a mojar los ojos y encuentro que en el olvido se me aparecen sus labios rojos, y afirmo el champergo claro y agarro al cabaret. Mi vida es una milonga y sé que bailando yo moriré. Rebelde soy para el brazo y sus cadenas me echó el amor. Yo soy un gorrión viajero, el mundo entero fue mi ambición. Y vuelo mi balón, se afloja, se al pico, si alguien me pone el pie. No sé querer, mi amor se fue. Yo iré bailando mientras las damas me den con qué. Bailando mientras las damas me den con qué. Argent Tango. Argent Tango pe scena vacanțelor muzicale. Se cere bis și n-am auzit eu. Acest tango mi-aduce aminte de începuturile tangoului, care atunci era conceput ca o formă de viață. Acel tango care putea să fie pasional, nebun de iubire sau de moarte. El choque. Con este tango que es burlón, mi compadrito batió sus alas la ambición de mi suburbio. Con este tango nació el tango y como un grito salió un rápido para brillar buscando el cielo. Un amor hecho cadencia que abrió camino sin más ley que la esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe y de ausencia, llorando la inocencia y un rico juguetón. Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las venas. Luna en los charcos, canje las caderas y una ansia fiera en la manera de querer. Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las grenas. Luna en los charcos, calle en las caderas y una ansia fiera en la manera de querer. Al evocar mi querer siento que tiemblan las baldosas de un bailongo y oigo el rezongo de mi pasado. Hoy que no tengo
madre. Siento que llegue el puntapié para besarte cuando tu canto nació el son de un bandoneón. Taracampú, se hizo el mar con tu bandera y en un perno mezcló aparezco fuerte arcina. Fuiste compadre del botón y de la mina y hasta compadre del bacán y la pebeta. Por Borsucheta, Canarreo y Milladura se hicieron voces al nacer con tu destino. Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las drenas, luna en los charcos, canchegue en las caderas y una ansia fiera en la manera de querer al evocarte. Tango querido, siento que tiemblan las baldosas de un bailón y oigo el resonar de mi pasado hoy que no tengo más a mi madre. Siento que llegue en puntapié para besarme cuando tu canto nació el son de un bandoneón. De excepție aici pe scena vacanțelor muzicale de la Piatra Neamț.